Sunt mai multe păreri, dar biserica niciodată n-a învățat că la început a făcut Dumnezeu cerul și asta e altă ce care nu s-a făcut, să face o zene. Deci ăsta a fost prea amuzament. Nu a făcut Dumnezeu această farfurie, ci a făcut această sferă. Și acum intuitiv, spațial vorbind, dacă eu am un spațiu așa și fac pământul, trebuie să-l pun undeva. Unde l-aș pune? Voi-ați auzit de teleologie? Nu teologie. Teleologie. Telos înseamnă cel, scop. Deci în filozofie există teleologie, știința scopului. Deci Dumnezeu face lucrările astea cu un scop. Are un plan și un scop. Chiar dacă ele sunt taine și multe de neînțeles, dar nu sunt aiurea și nici la întâmplare, cum învață știința. Lucrurile n-au apărut la întâmplare și aiurea așa. Dar și Dumnezeu a avut un plan cu ele. Atunci noi înțelegem, după planul lui Dumnezeu și după cum ne s-a descoperit, ce rost are pământul ăsta. Pentru ce este făcut? Globul pământesc. Vedeți, acum noi, printr-un reflex pavlovian, îi spunem planeta Pământ. Ne vine în gură planeta noastră. Globul pământesc. Ulterior, pe acest glob pământesc va fi ce? Viață. Planul Dumnezeu, deci pe el o să apară ape și nu știu ce, dar și viață. Vegetație, animale și pentru cine toate acestea făcute? Inclusiv cosmosul, cu stele, cu tot. Pentru cine sunt ele făcute? Deci telos. Care e scopul lor? Omul. Nu la creație. Deci în niște etape eu aleg să fac această chestie și la cheie zic, omule, hai, poftim, ți-am făcut cu podoaba cerească, podoaba de pe astea sunt podoabele pământului, care sunt animalele, vegetația, podoaba cerului, stelele și planetele. Și la urmă, hai, vino și ți le dau. Da? Deci iată rostul și rolul acestui glob pământesc. Este un rol unic. De-aia la început este doar cerul și pământul. Deci înainte de orice corp ceresc, nu avem decât globul pământesc. Dacă el este așa de important, care e locul? În centru. Bun. Îl punem în centru. Toată lumea a văzut, ați văzut că l-am demontat. Vă dați seama, când l-am cumpărat, el era cum se găsește în librărie. Adică avea cadru, era într-o rână și se învârtea. La orice magazin, la orice televizor, vezi știri. Și vezi pe ăsta așa, învârtindu-se. Deci de când ești mic și ți aduci aminte, globul pământesc e ceva într-o rână care face așa. Ce am mai învățat noi, că mai face și așa. Dacă ne-am imaginat această mișcare în jurul a nu se știe ce și nu se știe de ce. Dacă ne-a întrebat ceva, el ce face? Stă sau se mișcă? La întrebarea dacă se mișcă, de ce se mișcă? În ce rost are mișcarea lui? În jurul cui? Învârte, da, apropo, așa îl face? Așa? Nu să-l fac așa. Ca să... Ce? De ce așa? Pentru că trebuie să-l fac așa drept, nu? Deci omul nu e făcut așa într-o rână. Să fac drept. Există o axă în univers, da? Vedeți cum e crucea. Sus, jos, dreapta, stângă. Și la mijloc e cineva. Deci statul ăsta într-o rână și ăsta ne pune o întrebare. Așa să-l fi făcut? Să se bâție. Ce rost are? Să presupunem că nu se bâție și stă drept în centru. Acum, ne spune că Dumnezeu a despărțit lumina de întuneric. Și a zis la una i-a zis zi, la alta i-a zis noapte. Așa a făcut? Da. Întrebare. Ca durată, până să știm noi că era Cretacic, Jurassic Park și Steven Spielberg și nu știu ce.
Cum credeți voi că erau acestea două cantitativ, ca durate? Ziua și noaptea, sau întunericul și lumina. Cum erau ele? Cum? Egale. Deci durau cât una și alta, da? Eu am întrebat mai mulți care așa trebuie să fi fost. Deci e o chestie intuitivă. Acum n-am întuneric să spun, dar cam așa. Deci s-a prindea lumina, deci nu să fie lumina. S-a luminat Universul. Apropo, n-am soare. N-am nicio sursă, da? Aici sunt niște becuri, dar vedeți, s-a făcut lumină și s-a făcut întuneric. Deci, asta înseamnă pe vremea de care vorbim în ziua întâia, a doua și a treia, că era noapte și era zi. Se făcea lumină peste tot și se stingea lumina. Venea lumina, venea și se retrăgea. Și dura cât una și cealaltă. Cum se numește în astronomie egalitatea zilei cu noaptea? Cum? Echinocțiu. Când a făcut Dumnezeu lumea, deci ne aflam într-o stare de echinocțiu. Câte echinocții sunt? Două. De primăvară și de toamnă. Care să fi fost din astea două? De primăvară, pentru că de ce? Ziua egală. Ați văzut că în ziua a treia, ne spune ceva, a zis să răsară pământul verdeață și toate lucrurile astea și la porunca aceasta chiar s-a și întâmplat. Și e drept că în emisfera nordică, dar asta e altă direcție, în orice caz, ideea este că primăvara pornește. Și lumea nu pornește cu toamna, ci pornește cu primăvara. Când au răsărit toate astea, avem o precizie nemai întâlnită. Nici o fărâmă de știință nu poate să spună că, uite, lumea când a apărut Big Bang-ul ăla al lor, uite, era echinocțiu de primăvară. Noi spunem și data. Deci era ziua de duminică. Ziua întâi duminica. Bun. Ziua de luni, nu știu ce, în ziua de marți avem vegetația, biologia. Dar soarele tot nu e. Foarte interesant. Avem, deci, această retragere și apariția luminii în cadrul echinocțiului. Ajungând în ziua a patra, care este miercuri, zice să fie pe cer luminători. Am sărit, scuzați, că și tăria este important. Hai să zicem, să se despartă apele de ape, să fie o tărie. Deci ideea este că incinta aceasta, care noi am zis că e sferă, trebuie și ea să fie mărginită. E ceva, ea ține de aici până aici. Deci Universul nu e infinit, pentru că el se termină acolo. Atunci, fiind limitat, cine limitează? Cine ține partea aia? Deci sunt apele. Apele de deasupra. Nu le descriem că sunt gheață, că sunt tari, că sunt așa, dar ele țin. Universul este mărginit de apele de deasupra. Și există tăria, cred că e tare, deci acea tărie ține. Când a zis să facem luminători, îi pune pe volta cerească sau pe tărie. Iată că în rândul acestora luminători sunt numiți trei. Deci luminătorul mare, care să stăpânească ziua, care e soarele, luminătorul mic, luna, așa, și sunt luminătorii, la plural, care sunt stelele și planetele. N de ăștia. Da? Care apar doar noaptea. Ăsta este momentul zilei a patra în care se întâmplă următorul lucru. Și aici intervin, trebuie să fiu poate puțin ajutat. La Viniu, îți datoria. Deci, cine vrei, tu vrei să fii pământul? Că nu stă singur, trebuie cineva să-l țină. Închipuiți-vă că cel care ține e Dumnezeu, o mână nevăzută. Dar el stă suspendat așa în mijloc și la Viniu ține. Și acum să vedem apariția soarelui și a lunii. Am zis să fie portocala, să fie luna. Și lanterna să fie soarele. E bine așa? Bun.